Hei, salutare, prieteni, și bine m-am în un episod. Astăzi trebuie să facem o fantomă. Am pornit cam târziu, din păcate. Nu mi-am dat seama. Trebuie să facem o fantomă. Cum facem asta? Și la tine-i noapte. Nu. What? Bă. Zi. Haide ca... Ok. Ok. Ia. Nu știu cum dracu o fac. Găsești tu. Deci e fază că am filmat un episod și vocea lui Andrei nu a fost Filmărită. Da. Vreau să vă spun că nu o să fiu constructor bun. Sper să nu primesc multe dislike-uri pe chestia asta. Dacă ai putea să vezi de la cine ai primit dislike. Ar fi fain. A meu zici că e Pac-Man. Pac-Man! Pac-Man! Chiar l-ai făcut pe Pac-Man. Da, versiunea albă. Din greșeală l-am făcut. Casper. Fantoma prietenoasă. Da. Era parcă un film. Desene era și film. Știu că mă uitam mai de mult. Măcar hai să fac noapte, să arate, nu. Mai spooky. Bun. Da. Night. Night. Și să-i fac ochii cu redstone și să se vadă așa. Creepy. Bine zis. Am idei bune, bă. Băi. Și că romanian. Lol. Romanian. Ce masă. Toți îți rămân, știi, dar nu. El trebuie să fie mai mișto și să întrebe. Da. Am o idee mai mișto. Mai românii se joacă pe... Ce? Dacă nu vă dați seama ce fac aici, acum o să vedeți. Așa. Eu i-am făcut pe două părți ochii, dar nu-i problemă. Ce să fie pe jos? Nu mă întreba. Da, cred că grez, pentru că n-a fantomă. Pe pământ. Eu fac pași de angelaș. Sau... Cred că așa e. Bine, mă. Venit unul la mine. Dar știu, cred că pot să vin și eu. Să-ți văd creația. Am venit eu la tine. Bine, pleacă. Care-i a ta? De peste. Bă, lol, știi? Dar măcar nu arată un șec total, nu? Nu, dar nu.
Da, știi ce? Nu mai, gata. Gata. Oh. Super poop. This is a fucking super poop. What's this? Lol, e un eșec total. Oh, yeah. Oh my god, seriously. I like it. Ai făcut. Lol. Dar cum ai făcut aia, mă? Banner. L-am craftat. Ce scrie? Bun. I like it, îmi place ideea. Da, îți place ideea. Pe dracu, uite cum arată. Andreea. Legendary. De legendary. Eu chiar i-am dat legendary. Și eu! Am dat pe super pop acum. Să nu câștige chiar. Am rămas cu legendary. Să văd dacă câștige. Lol. Well, it's ok. Na. Nu l-a reușit foarte bine. Dar ce-i bățul ăla care iese din față? Nu știu. Lol. Ce dracu? Are pălărie. It's ok. Well, it's ok. Mi pică bubuită, well, it's ok și trebuie mai întâi să apăs pe am kit sau pe super pup sau pe orice. Am câștigat! LOL, tu ai fost pe locul 3. Andrei a primit legendary și a fost pe locul 2. Mai facem un așa, ok. Deci dacă nici acum nu se aude sonorul, eu îmi fac pula. Uite mă, 6. E noapte. Poate iară o să fie fandom și să fiți seama că același lucru. The first! I'm the first! Ibaka, lol. Da mă că scrie unul Ibaka. Zi mă. Stai. Ești YouTuber! Cica Alba General și eu. Lol. Panda. Și cum mai fac căcatul ăsta? Fucking seriously, man. Ceva de genul să fac. Vai, cum să bă. Tot ce scriu acum să nu credeți, e doar o... Așa, doar îl prostesc pe ăla. I have a fucking idea. I have a super fucking idea. I have a fucking idea. Ce? Să fac într-un copac. Okay? Fac un copac din ăla mare. Lol. Mai vrei? Cea mai Vrei, bună. Ce? Cea mai bună idee. Eu-l fac în fund. Da. Fac într-un copac. Tu și un panda stați într-un copac. Și vă pupați, țac, țac. Țac, țac, țac. Totdeauna am urât chestia cu țac, țac, țac. Haideți să-i facem și burtică. Facem burtică? Ne, arată ceva. Și că am 2830 abonați. Ăștia îmi vor Skype-ul, mă cred, o vedeți, am 1000 de abonați. Hai să faci chestia. Am avut odată 500 de abonați când am făcut YouTube, LOL. dar copyright. Cum ai făcut, mă? Cum? Minecraft. Când era Minecraft 1.6. LOL. Avei 500? Da? Și erai cunoscut. Da. Atunci ce crezi, măi?
Aveam un microfon în care nu mă auzeam, dar nu-i problemă. Ca lumea. Și trebuie să îmi scot un program ca să fac să mă aud bine. Mă auzeam încet. Eu nu-l termin. Îl termin? Eu? Da. Am început să-l fac gigantic și nu o să-l termin. Asta se întâmplă. Și la tine? Exact același lucru? Nu. Eu îl termin. Ah, ce drăguț! Arată drăguț, nu știu. Păi, mai ai timp să-i faci banner? Ok. Cred că știi cum. Meniu. Nu, mă, eu pur și simplu am craftat un banner. E cum? Cu crafting table. A, nu știi să craftezi banner, așa? Nu. Dintr-un copac, știi, și arată drăguț. Păi bravo, numai că eu nu mai termin. Mă, dacă mă grăbesc. Ai! Hai, Andrei. Știu că poți. Ah, ce drăguțe. Măcar well, it's ok să-mi dai. Și fac o junglă aici, știi? Nici aia nu mai apuc să fac. Cât timp mai este? Uită-te tu. 20 de secunde. Poți? Măcar să corect. Ai, ce urât. Am făcut Gura! un copac. Uf, ai, la fix am pus gura. Ok. Te mai urât ca meu. Well, it's okay because... Pup. Da, pup, mă, arată ca un extraterestru, alfa, general, ești youtuber super bun. Da, profesoare, că lumea... Codă. Parcă vrea să-l... Pup. Parcă vrea să-l pute pe cer. Uite-te și la fața lui. Am văzut. Ce mai E mai muță. Mai, ăsta e meu. Mi-e rușine. Mi-e rușine. I love it. Ce drăguț, are urechi de Mickey Mouse. Uite, eu l-am făcut pe ăla din copac, îl vezi? Unde? Ăștia chiar nu-l văd, nu? Like Ești un handicapat, cică. Da, l-ai făcut mai mult koala. Robot. Super fucking cool. Asta e un robot total. Ăla chiar nu vedea că era sus undeva, ce prost. Mi-a câștigat peste 2 ori. Lol. Ai de capul meu. Deci da, cam asta a fost episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut, like, subscribe și da, ne vedem data viitoare. Ciao.